Suntem în Madrid. Tocmai intrăm pe autostrada A2 Barcelona-Madrid, în zona aeroportului Barajas. Suntem pe autostrada urbană. În această zonă, autostrada se numește Avenida de America și suntem într-o zi de duminică, este liber. Autostrada are 3 benzi pe sens, iar aici este o limită de viteză de 100 de km/h. În Spania viteza maximă este 120 pe autostradă, iar aici avem 100, să și vedem probabil pe indicatoare. Ne îndreptăm spre centrul orașului. Sunt 11 km, 12 de aici până în centru. Să vedem câte minute facem pe autostradă. Aici este breteaua care vine de la aeroport și intră în A2, iar aici deja este o ieșire în feria de Madrid. De o parte și de alta sunt un parc și clădiri de birouri, pentru că suntem în mijlocul orașului, de fapt, aici. Ce ne apropiem de oraș, să mulțesc clădirile și zona urbană devine mult mai evidentă. Imediat o stație de autobuz, de autocar. Prima bandă este bandă pentru autobuze. În curând o să fie un indicator. Cam toate autostrăzile au stații de autobuz pe ele la intrare în oraș. Ne apropiem de intersecția cu centura M30. Este cea mai apropiată centură de oraș. Are vreo 3 centuri mari și mai multe variante. M30 este o centură urbană destul de aglomerată uneori, iar aici sunt bretele de intrare pe centură. De aici până la următoarea centură înapoi mai sunt 5-6 km la centura M40 și mai este încă una externă, încă vreo 5 km în afara orașului. Undeva aici în dreapta este un acces pentru
o autogară subterană. Se vede acest autobuz care va intra în pasajul subteran. Se numește Intercambiador de Avenida de America, fix aici în dreapta. Este o stație foarte mare, intersecție de 3 metrouri și autogară de autobuze. Sunt mai multe în oraș de genul acesta: Moncloa, Mendes Alvaro și mult mai multe, dar nu le rețin pe toate acum. Și avem primul semafor. Și ne-am dat seama că n-am ajuns aici. Deja autostrada s-a terminat aici, suntem în oraș, pe Avenida de America, și în dreapta imediat este stația de metrou și accesul la autogara Avenida de America. Este o restricție în zonă pentru că se lucrează la modernizarea stației de metrou. Trecem fără să ne oprim la semafor, am avut noroc.
orașului deja. În față este Paseo de Castellana. Facem un pic ocol și o să-l traversăm imediat. Acest bulevard mare este pe axa nord-sud, bulevardul. Aici trebuie atenție pentru că prima bandă este o bandă pentru taxiuri și trebuie să le dăm prioritate. Cam toate bulevardele și străzile din Madrid au prima bandă pentru taxiuri și pentru autobuze. Traversăm Paseo de Castellana. Este weekend și sunt puține mașini, dar nici pe săptămână nu e mare diferență. Traficul nu este o problemă aici. Am lăsat să treacă pe ăsta cu taxiul. Și intrăm în zona istorică a orașului. Unde sunt semafoare mai dese, dacă le prinde verde bine, dacă nu, o să oprim la fiecare. Aici taxiurile sunt electrice, majoritatea Tesla. Iar în zona centrală există zonă de restricție pentru mașinile care poluează. Sunt marcate cu două cercuri concentrice de culoare roșie și acolo nu ai voie să intri fără permis special. Dacă ai o mașină sub Euro 4, cred, doar localnicii pot să intre. Ne apropiem de zona Iglesia. Mergem înainte. În față este Quevedo și de unde începe bulevardul Fuencarral. Asta e similar cu Calea Victoriei din București. Facem stânga aici și mergem la o parcare subterană. Olavide, apartamente Olavide. Să vedem cât de aglomerat este duminica. Aici este zona centrală istorică a orașului. Am ajuns foarte repede, nu sunt blocaje. 15 minute de 15 km max. Să găsim un loc.
Am și văzut unul, chiar două. Bun. Asta a fost. Ne auzim la întoarcere.